Hristos a înviat! Astăzi, la Iubește Viața, veți auzi mărturiile unei asistente medicale din cel mai mare spital al Londrei. Ce se întâmplă acum acolo, dar și cum rezistă în aceste condiții grele, vom afla un pic mai târziu. Acum însă vom vorbi cu Tatiana Hegea despre cum își petrece timpul împreună cu familia în carantină. Bună seara, Tatiana! Bună ziua, Hristos a înviat, adevărat a înviat! Trebuie să ne mai obișnuim un pic cu... pe expresia. Ce faceți? Cum sunteți? Păi ce facem? Am acceptat cu mare plăcere invitația voastră de a fi aproape de voi și de toți cei care sunt cu ochii pe voi și vă sunt recunoscători pentru acea rată de lumină, de informație frumoasă, pozitivă și adevărată pe care voi o transmiteți publicului și am hotărât prin prisma acestei emisiuni îndrăgite și iubite de popor să fim alături de voi, alături de ei, să dăm așa o rază de solidaritate, de speranță, de lumină, de sărbătoare și de prietenie, de ce nu? Mulțumim tare mult! Chiar și s-a acceptat în exclusivitate pentru voi! Ei, mulțumim și lui tare, tare mult! Și acum așa o să vă iau încet, încet la întrebări. Spuneți-mi cum ați petrecut Sfintele Sărbători, ce ați făcut, ce ați gătit, ce au primit copiii de la iepuraș și toate detaliile. Cu adevărat, anul ăsta, Paștele, probabil nu sunt prima care mă expune în așa mod, a avut o conotație și o, nu știu, un impact emoțional mai special în familia noastră, cel puțin, pentru că am fost strict în familie, am sărbătorit și am fost foarte responsabil părinți, în mare parte, să păstrăm valorile, tradițiile și să transmitem copiilor noștri, pentru că deja sunt un pic mai mari decât anul trecut, știi? Și deja simt pe deplin că Raluca înțelege totul și îmi are multe întrebări. Și am respectat pe deplin tradiția cu a-și spăla fața cu aceste ouă, cu bănuți, cu busuioc. A fost foarte emoționant, am ciocnit ouă, bineînțeles, ne-am urat și prima adresare și cea mai importantă noutate creștină, că Hristos a înviat. A fost foarte emoționant și, cu adevărat, sunt sigură că va fi, până la moment, cel mai memorabil Paști în familia noastră. Foarte cald și foarte familiar, de fapt, cum ar trebui să fie. De fapt, așa cum ai și ziceam, ne întoarcem la lucrurile firești, la cele de odinioară, care sunt cele mai frumoase, de fapt. Vreau să-l întreb acum pe soțul tău, cum e această perioadă pentru el? Pentru că pentru multe cupluri zic că e o perioadă dificilă, totuși atâta timp petrecut împreună, vine la pachet cu și cu certuri, din păcate. La voi cum e? La noi tot e bine, acum avem, uitați-vă, tot timpul din lume ca să fim părinți perfecți, stăm cu copiii, desenăm, ne jucăm, îi mai certăm uneori dacă nu sunt ascultători. Ne mai certăm și noi uneori ca să fim mai interesant. Și noi ne mai certăm, cred că toată lumea se ceartă și până când e bine, mai rezistăm, mai putem. Dar voi ați mai avut vreo perioadă în care ați petrecut atât de mult timp împreună? Pentru că știm că Tatiana e foarte ocupată, are concerte, evenimente, plecări, deplasări. Cred că nu. Chiar. La noi totul a fost așa. Na, eu chiar mai vorbeam cu cineva. Suntem generația aia care am crescut și adolescența într-o viteză deja nebună, să reușim să mergi la cursuri, să mergi la careva lecții, la careva... Mereu eram în goană după careva cunoștințe, după careva realizări, după careva, nu știu, călătorii, pentru că și ele sunt parte extrem de importantă din viața noastră. Și uite, tot a fost cumva așa, ca un vulcan, știi? Și acum spuneam, Dumnezeu, le zic, am impresia că am revenit la, nu știu, la timpurile alea de mult, ale străbunicilor noștri, când erau mult mai pe acasă, în copiii lor, erau cu adevărat așa cum trebuie să fie în mod normal, o mamă, un părinte, un tată, știi? Eu îi spuneam, zic, tu mai ești vânător, că soțul mai iese, știi, mai are, mai rezolvă ceva. Dar eu am fost o mamă din aia acasă, un pic panicată pe alocuri, chiar a fost și rămâne a fi foarte responsabil la capitolul izolare și în același timp îmi protejez exact ca o mamă, cu aripa mea, puii mei. Și da, uite că pe locuri parcă m-aș fi întors în alt secol unde n-am fost cândva și uite, trăiesc exact naturalețea și rostul unei femei și a unui tată, a unui bărbat pe pământ. Care e rutina voastră zilnică? Pentru că mulți în această perioadă deja se plictisesc, nu mai știu ce să mai facă și tot caută să se inspire de la alții, se uită ce mai fac alții. Noi ne trezim dimineața, facem un pic de sport. Super!
Eu cred că nu suntem genul de familie care ne plictisim, pentru că eu spuneam, zic că periodic aveam așa o admirație pentru familiile unde încă nu sunt copii. Zic, când eu gen, zic, îți închipui oameni așa, citesc foarte mult, îți dai seama câtă doză de, nu știu, de cunoștințe aduc acum pentru creierașul lor. Și în același timp mă gândeam, zic, băi, dar stai un pic, că ei cu siguranță ne admiră pe noi, că avem două motorașe care ne țin așa într-o forță și într-o formă totală, mereu în forță, da? Și de-aia, grație copiilor, practic timp liber nu există, plictiseală nu are rost, nu are timp, nu este timp să o avem, mereu suntem cu gândul la ei, pentru ei, mai rămâne ceva timp pentru noi, mai citim, mai facem sport. Cred că, în mare parte, cam ceea ce facem noi, ce ar putea inspira alți oameni și alte familii, mai postăm pe rețele ca să inspirăm oamenii, ca să arătăm că nu e totul atât de grav cum alții fac din asta. E o perioadă, până la urmă, eu aș spune, nu știu, pe alocuri de la Dumnezeu pentru sufletul nostru, ca să-L alimentăm, ca să ne gândim mai mult la cine suntem noi, ce vrem de la viață și care este rostul nostru pe pământ. Și de-aia noi nu ne plictisim, da? Cu doi copii până când nu. Da, dar recunosc, probabil dacă am fi fost fără copii, probabil am fi avut tentația pe alocuri să ne mai plictisim, știi? Asta e cu siguranță, fiecare om ar spune lucrul ăsta. Observ de pe Instagram că te-ai apucat foarte intensiv de gătit, faci tot felul de bunătăți. Aici iubirea mea poate să comenteze. Da, chiar o să-l rog. Ce delicii, cu ce te alintă, ce-ți face gustos pe plac? La noi în fiecare, deci nu chiar în fiecare seară, dar uneori seara mai imităm o... înscenăm, de fapt, o seară... un restaurant. Precum că merge la restaurant. Sau într-o țară anume, la o cină, ca de exemplu piața din Verona, pe piața faceți din Veneția. Faceți o cină tematică, foarte interesant. Exact. Da, și cineva e bucătar, șef, cineva e șef de restaurant. Cineva este invitat la masă și e foarte haios. Chiar câteva seri am făcut în așa mod, grație soțul meu, mulțumesc pentru idee. Și cel puțin copiii erau foarte încântați. Eu ca femeie eram foarte mulțumită, pentru că după perioadă un pic așa panicată, mi-am pus un ruj, m-am machiat, m-am aranjat, m-am îmbrăcat într-o rochie. Am zis un pahar cu vin și sincer recomand. Este cea mai bună, nu știu, ai impresia că chiar ai evadat. Da, psihologic. Da, și ești undeva acolo. Ba chiar noi am postat ceva de genul ăsta, suntem și cineva a comentat că cum? Unde vă permiteți să luați cina? Păi izolare, nu? Zic, păi da, totul vine din capul nostru, din mintea noastră, din... imaginar. Da, dacă imaginația ne permite, putem să fim acolo unde sufletul se simte bine și rațiunea la fel. De-aia, la capitolul ăsta, soțul are idei foarte bune. Activități cu copiii, ce mai faceți? Dar ce mai facem? Sincer, încercăm, da, eu spuneam, cel puțin eu în rol de femeie, chiar făceam glume la capitolul ăsta, că noi femeile cu adevărat suntem născute cu foarte multe capacități, știi? Și acum, uite, chiar o facem și pe doamna educătoare, pentru că avem teme de la grădiniță, cel puțin până la Paști, și trebuie zilnic să trecem un program, are, nu știu, săptămânal careva teme, florile primăverii, anotimpurile, nu știu, a fost tradiția Paștelui și trebuia foarte, dar eu sunt foarte perfecționistă și insistam foarte categoric la capitolul ăsta să facă față, să știe poezia bine, să deseneze, să coloreze, să se scrie. După care mai încercăm să facem diverse jocuri, o antrenăm și pe ei, cel puțin pe fata mai mare în sport. Și eu mereu m-am convins acum, chiar dacă avem tot timpul din lume să remarcăm, să urmărim, că putem noi să ne consumăm la 100% să obligăm copiii să facă ceva. E foarte greu și e practic uneori fără rezultat. Cel mai important este să fim noi un exemplu în fața lor și ei să facă ceea ce văd la noi. Pentru că la început cumva încercam, Raluca, te rog frumos, fă așezări, fă așa. E un copil, îți dai seama, și cumva ne neglija doleanța noastră. La un moment dat am înțeles, am refuzat să o mai chem, să o mai îndemn, să o mai oblig. Pur și simplu noi facem sport și ei, deja văzându-ne zile la rând că facem asta, a treia, a patra zi s-au inițiat și în proces și era foarte carios și foarte distractiv și sănătos, cel mai important. Da. Cea mai bună formă de educare a copiilor rămâne până la urmă propriul exemplu. Dragilor, să știți că mi-a făcut o mare plăcere să vă am aici prin Skype, să discut cu voi. Cred că și celor de acasă, sunt sigură de asta. Vă doresc sărbători luminate în continuare și multă inspirație pentru perioada ce urmează.
Noi vă mulțumim tare mult pentru această invitație virtuală în studioul vostru și vă dorim o continuare sărbători luminate. Știe, Tatiana, oficial felicitări, ești o gravidă extraordinar de frumoasă, gintea și care e mai lumină, mai ales în acest prag de sărbătoare, ești o divinitate. Felicitări! Mulțumesc tare, tare mult! O zi bună! Dragilor, chiar în aceste momente vom afla care este situația în Anglia cu o moldoveancă din prima linie, asistentă medicală în cel mai mare spital din Londra, Tatiana Matei. Să o ascultăm! Hristos a înviat și bună ziua tuturor conaționalelor mei din Republica Moldova. Numele meu este Tatiana Matei, sunt asistentă medicală la Londra. Muncesc la Royal London Hospital de 5 ani. Este un spital foarte mare. Este chiar cel mai mare spital de aici, din capitala Marii Britanii. Activez în secția de cardiologie și boli ale aparatului respirator. Deci, vă dați bine seama că muncesc chiar în linia întâi. În secția noastră se tratează pacienți care sunt suspecți sau deja infectați cu COVID-19. Avem foarte mulți pacienți. Dacă câteva săptămâni în urmă aveam pacienți, aproape toate paturile erau pline. Acum avem pacienți foarte, foarte mulți. Nu se reușește, practic, tratarea tuturor aici, în departamentul unde activez și suntem nevoiți să-i transferăm în alte spitale special create pentru tratarea acestor pacienți sau suntem nevoiți să transferăm pacienții care deja sunt foarte gravi la terapie intensivă. Deci, în secția mea, avem aparate care susțin respirația artificială ale pacienților care deja sunt în incapacitate de a respira singuri și sunt foarte bolnavi. Avem aparate care monitorizăm semnele vitale ale pacienților 24/24. Deci, pacienții noștri sunt, dacă aș putea spune așa, monitorizați permanent, deci non-stop suntem practic la capul lor și îi susținem pe fiecare în parte așa cum putem noi mai bine, atât psihologic cât și cu medicamente necesare pentru tratarea acestei pandemii. Deci, ce vreau să vă zic, mai înainte, aici unde munceam, avem foarte mulți oameni bolnavi, oameni suferinți, oameni cu diferite probleme respiratorii sau cardiace, dar ceea ce se întâmplă acum, la moment, de când a apărut acest virus nou, este un dezastru, oameni buni. Deci, este înspăimântător. Atâția oameni bolnavi, tineri, încă nu am avut de când muncesc aici. Și este chiar strigător la cer, aș putea spune. Deci, dacă la început am avut mai mult bolnavi care sunt, deci, peste 70 de ani sau de la 60 până la 90 și chiar 100 și peste 100. Deci, acum avem pacienți de la 18 și așa, foarte mulți tineri. Deci, cam 30% sunt tineri, ceea ce este foarte dureros pentru ei, pentru familiile lor, pentru copiilor. Și acum suntem deja chiar în picul acestei pandemii. Deci s-au creat și paturi de urgență ca să reușim tratarea tuturor, ca să atragem atenție fiecărui pacient în parte, conform necesităților. Deci pacienții ăștia, vreau să vă zic, care deja sunt mai în vârstă și au și alte probleme cronice de sănătate. Deci acești oameni suferă, aș putea spune, cel mai mult. Pentru că ei și așa sunt bolnavi, ei și așa au nevoie de condiții speciale, de o îngrijire specială din partea noastră ca și angajați medicali. Dar acum, cu acest virus, organismul lor practic este și așa slăbit, sistemul lor imunitar la fel și practic ei nu pot face față. Practic ei nu pot trece peste acest virus, ei nu pot fi tratați. Asta este realitatea. Foarte mulți dintre ei își pierd viața. Chiar dacă desfășurăm toate procedurile ca să-i intubăm, ca să-i transferăm la terapie intensivă, nu se reușește salvarea lor, din păcate. Ceea ce ține de pacienții mai tineri, care vin doar cu
suspecți cu COVID și atunci când li se fac testele și trebuie să-i anunțăm că deja sunt pozitivi, trăiesc și ei un șoc, un șoc mare, pentru că își dau seama că au fost în contact cu soțiile lor, au fost în contact cu copiilor, cu părinților, probabil că și alți oameni. Și atunci este o tragedie nu numai pentru ei, dar și pentru întreaga lor familie. Dar vreau să vă zic că în foarte multe cazuri acestea sunt consecințele oamenilor pentru că ei nu au stat acasă, pentru că ei au continuat să iasă, au continuat să contacteze cu prietenii lor și cu alți oameni și așa au căpătat acest virus letal. Și atunci se atrage o atenție sporită și ei sunt foarte stresați și psihologic la fel, li se acordă consiliere psihologică și lor și încercăm să ne facem cât mai bine meseria ca să-i punem pe picioare și să meargă acasă sănătoși, că sunt tineri și trebuie să trăiască și trebuie să se bucure de viață și să stea lângă familiile lor, lângă copiilor și să aibă viața frumoasă în continuare. Chiar dacă au fost afectați de acest teribil virus, majoritatea dintre ei se tratează într-adevăr și este foarte important, oameni buni, să stați acasă, să respectați distanța socială sau distanța fizică, așa cum mai nou ne recomandă Organizația Mondială a Sănătății, pentru că este important să păstrăm distanța corporală, nu și distanța de a vorbi, de a comunica prin telefon sau prin alte mijloace cu cei dragi nou, cu prietenii noștri. Nu trebuie să pierdem contactele în general, dar este important să păstrăm distanța fizică, să purtăm măști, să purtăm mănuși sau soluții dezinfectante, să nu ne atingem fața, să nu consumăm produse așa pur și simplu din stradă cu mâinile nespălate. Deci să avem o igienă personală la nivel. Și acum a fost Sfintele Sărbători de Paști, o sărbătoare foarte dragă sufletului meu și foarte mult, foarte mult mi-aș fi dorit să fiu acasă, în Moldova, lângă părinții mei, lângă familia mea, lângă prietenii mei, lângă rude. Dar, din păcate, din cauza acestei pandemii, din cauza faptului că muncesc foarte, foarte mult în ultima perioadă, practic nu avem zile de odihnă, pentru că foarte mulți angajați deja s-au confirmat ca și ei fiind COVID pozitiv și, din păcate, nu pot să vină la muncă, deci sunt în autoizolare și atunci suntem nevoiți noi, cei care cât de cât suntem sănătoși, până când să ne ajute Dumnezeu și în continuare, suntem nevoiți să facem ture în plus și practic lucrăm fără odihnă și fără relaxare, dacă aș putea spune așa. Dar desigur că aș fi vrut să fie altfel și să întâmpin sărbătorile pascale, sărbătorile frumoase, luminoase, acasă, în sânul familiei, în Moldova. Dar, chiar dacă muncesc foarte mult, foarte mult muncesc acum, nu uit de tradiții, nu uit de obiceiurile noastre frumoase. Și am încercat, aici la Londra, să ofer familiei mele, în special fetiței mele, de 2 ani și jumătate, pe care o cheamă Olivia, să îi ofer o sărbătoare frumoasă. O sărbătoare așa cum o oferea mămica mea pentru mine și pentru surorile mele. Și am vopsit ouă împreună cu soțul meu și a participat și fetița mea. Și am făcut ouă multicolore, așa cum le spunea ea. Mami, ai făcut ouă ca curcubeul. Și am copt pască și a fost gustoasă. S-a primit, mi-a reușit. Chiar dacă eram foarte obosită după 3 nopți nedormite și lucrate, am reușit totuși să coc și pască și cozonac și să fac și o tortă delicioasă și să colorăm ouă și am avut și miel, așa cum este tradițional la noi în Moldova. Și astfel a reușit și fetița mea să înțeleagă de unde ne tragem, care ne sunt rădăcinile și cât de frumoase sunt sărbătorile noastre de Paști, la fel ca și Crăciunul și alte sărbători cele mai importante și cele mai de suflet, cele mai familiale. Și
A fost o atmosferă frumoasă, deci ne-am trezit dimineață și am încercat și eu să respect tradiția așa cum făceam noi acasă. Și am dat fetiței mele să se spele cu ou și roșu și galben. Și s-a spălat și cu bănuți și nu a înțeles practic de ce. De ce am schimbat rutina zilnică, dar i-am explicat. Sper să înțeleagă, oricum e foarte mică, dar când va mai crește, cu siguranță va înțelege și îi va plăcea foarte mult și va aprecia că mami și tate reușesc, chiar dacă sunt departe de casă, să creeze o atmosferă frumoasă și pentru ea. Și probabil că le va povesti și colegilor la școală sau, mai știu eu, prietenilor pe care îi va avea, cât de frumos este să sărbătorești Paștele și anume ritualul de ciocnit ouă. Și apropo de ciocnit ouă, câte am vopsit, pe toate Olivia mea le-a ciocnit. Și a fost așa de special și frumos și pentru mine, ca o relaxare psihologică, practic, pentru că în ultima perioadă și pentru noi, lucrătorii medicali, este foarte greu din punct de vedere psihologic și ne stresăm foarte mult și avem nevoie de momente din astea speciale, de momente petrecute în familie, de calm, de armonie, de un relax, dacă aș putea zice așa, ca să ne luăm și noi mintea, adică să ne distragem oarecum de la tot ceea ce vedem zi de zi la muncă, pentru că ce se întâmplă este teribil, oameni buni. Deci, atâția oameni morți, atâția oameni suferinți, nu am mai văzut niciodată de când muncesc în domeniul medical. Deci, câteodată muncim într-o tură de 14 ore și putem să avem și 5-6 decedați. Și atunci este atât de greu pentru noi să facem față. Este foarte stresant, este foarte greu să acceptăm și nu înțelegem câteodată și noi, ca și angajați, dacă am făcut tot, dacă încercăm ce este mai bine. De ce? De ce persoana s-a stins? Și doctorii ne explică și nouă și așa. Păi nu este posibil pentru că corpul este foarte slăbit și nu face față acestui virus. Acestui virus letal pentru multe persoane, din păcate. Și adevărul este că avem și noi parte de psihologi foarte buni aici, care încearcă să discute cu fiecare dintre noi și să ne liniștească într-o oarecare măsură. Să ne spună că este un virus, că se întâmplă peste tot în lume, că din păcate atâția oameni au decedat, deci milioane, deci mii și zeci de mii și sute de mii și așa, într-un fel, încercăm și noi să ne facem puternici ca să ne putem efectua munca în continuare. Dar este trist și cel mai trist moment este atunci când pacientul, practic, deja este pe patul de moarte, așa, și tu doar suni familia și informezi că, care este situația și că nu se poate face nimic. Și atunci, atâta jale și atâta durere și atâta plâns prin telefon asculți că nu poți să le salvezi persoana dragă. Și este dureros pentru ei că nu poți să fie lângă ei atunci, nu poți să fie lângă mama lor, tatăl lor, sora, fratele, ruda, chiar copilul lor. Și nu pot fi alături, nu pot să-i susțină, nu pot să-și a rămas bun. Și suntem noi persoanele care, practic, oficiem ultimele proceduri înainte ca corpul să plece la morgă și trăim o durere chiar și noi, ca și angajați. Și oarecum simțim și ne dăm seama că după ce am sunat, după ce i-am anunțat, câtă tristețe și jale există în acea familie. Și atunci, la fiecare caz în parte, încercăm să ne dedicăm cu trup și suflet, să facem tot. Dar, din păcate, unele lupte le pierdem. Chiar dacă suntem numiți oarecum eroi în alb, aș vrea să vă zic că avem o responsabilitate enormă și nu ne simțim eroi. Dar atunci când pierdem fiecare luptă, atunci când încercăm practic imposibilul și nu reușim să salvăm acești oameni, nu contează vârsta lor, statutul lor social, religia lor, pentru că suntem într-o țară multiculturală aici,
și avem foarte multe naționalități, oameni din diferite culturi ale lumii. Se așează o tristețe așa în sufletele noastre, dar trebuie să depășim repede aceste momente pentru că avem și alți pacienți să îngrijim sau pentru că în câteva minute o altă viață va înceta. Deci vă rog, stați acasă, aveți grijă de voi, aveți grijă de familiile voastre și într-un final eu știu și sper că totul va fi bine. Se va inventa și vaccinul minune, care sperăm să salveze cât mai multe vieți și să avem o viață fericită și în pace pe pământ. Vă pup și vă iubesc! Cu drag, de la Londra! Tatiana, îți mulțumim tare mult pentru aceste relatări emoționante, dramatice, pe alocuri. Dragilor, este extrem de important în această perioadă să rămânem acasă. Noi luăm acum o scurtă pauză de publicitate, însă ne întoarcem să vorbim despre nutriție. Stați cu noi! Noi am revenit, vă mulțumesc că ați rămas alături de noi. Acum nutriționista Irina Nire va oferi sfaturi celor care au exagerat cu alimentația în perioada sărbătorilor. Irina, Hristos a înviat! Adevărat a înviat pentru toată lumea și cu sărbătorile care au fost și care va fi. Mulțumim! Ce facem acum? Nu, stai să te întreb mai întâi, că ziceam să te întreb ce ai mâncat tu de Paști, ce bucate ai avut pe masă? Foarte simplu, am avut doar un miel copt și salată verde și ouăle, ca de obicei, și păsculița sfințită. Atât. Așa. Doar atât? Nu ai avut salată biof, tradițională salată? Nu ai avut pârjoale, deserturi? Nimic? Nimic. Și a trecut Paștele? Te simți bine? A trecut Paștele, ne simțim chiar bine, fiindcă acest meniu l-am făcut împreună cu soțul și am decis așa că anul acesta va fi mult mai ușor, din considerentele clar că atunci când îți vin oaspeți, încerci să le faci poftele, să le îndeplinești poftele oaspeților. Necătătând la toate că noi încercăm să ducem multe viață sănătos, ne alimentăm sănătos, dar nu toți împărtășesc această idee și plăcarele este poftă de o salată beau sau o salată cezar sau eu mai știu de care salate și garnituri și de desigur că le facem. Dar în cazul nostru, când am fost doar familia, noi și copiii, adică eu, soțul și copiii, noi am făcut ceea ce a dorit sufletul nostru și să ne fie ușor și într-adevăr ne-a fost ușor. Pentru stomac a fost ușor, a fost ușor în general și pentru copii. Nu am abuzat de nimic, nici tortă nu am avut, adică a fost chiar extraordinar. Felicitări pentru acest regim foarte bine pus la punct, dar să știi că pentru alții lucrurile au stat diferit, ca în fiecare an. Bucatele sunt cele care induc oarecum spiritul sărbătorilor pentru mulți, așa că au mai exagerat un pic. Ce pot face acum? Cum să se detoxifice? Să nu uităm că noi avem tradiții bucate și mie îmi plac tradițiile noastre moldovenești, bucatele noastre moldovenești, ceea ce se gătește, dar pur moldovenesc, nu ceea ce noi aducem de cabioful, cezarul sau nu mai știu ce. Mie îmi plac fripturile noastre moldovenești, mie îmi place varza noastră acră moldovenească sau mămăligă moldovenească, fiindcă acestea ele sunt sănătoase. Dar noi, la mesele, obiceiul este ca la mesele noastre de sărbătoare și
și de Paște, să avem la o masă de toate, începând de la ouă, pască, cozonac, garnituri, salate simple cu maioneză, pește sărat afumat, cărniță și terminând cu torte și cu alte prăjituri, dulciuri, ciocolate. Și atunci acesta evident că va fi un surplus pentru organismul nostru, mai ales pentru cei care au ținut postul și pentru care acesta este o încărcătură triplă pentru tractul digestiv. Și clar că obiceiul de a mânca, de a te trezi de vreme și a sparge acest ou roșu împreună cu familia și apoi a mânca la 9 dimineața așa bine, apoi iarăși la prânz și așa mai departe. Încă am avut noroc anul acesta că suntem în carantină, să zicem noroc, fiindcă nu am mers prin ospiții și nu am avut 10 mese într-o zi. Așa. Iată, dar vreau să le spun celor care au exagerat că e bine, au exagerat o zi, două, dar e bine să reveniți la o alimentație cât uși de cât echilibrată, chiar dacă nu sunteți pro acestui tip de alimentație, dar este de dorit, mai ales în perioada pandemiei, să ne alimentăm corect, fiindcă alimentația, cum s-a demonstrat în ultima perioadă, este acel punct de reper pentru sănătate și imunitatea noastră și abuzul de alimentație, din contră, înrăutățește imunitatea noastră și ne supune pericolul de a ne infecta nu doar cu COVID, dar și cu alte infecții și nu doar cu infecții, facem intoxicație alimentare, pancreatite și alte probleme de sănătate. Uh-huh. Irina, o să te rog acum să-i ajuți cu sfaturi pe cei care se plâng că în această perioadă în care sunt practic impuși și rugați să stea mai mult timp acasă, le apare pofta de mâncare tot mai des. Cum să și-o potolească? Pentru că kilogramele se adună. Chiar știți, apare o problemă din considerentele că toată lumea a fost obișnuită să fie pe mișcare. Acum când este necesar să stăm acasă, să fim izolați, ceea ce este foarte important, organismul intră într-o stare de stres, deoarece se schimbă modul de viață și cu vârsta, modul de viață, ambianță și cu vârsta noi foarte greu ne adaptăm acestor împrejurări. Cu vârsta este cât mai greu să te adaptezi oricăror schimbări. De aceea, organismul este impus unui stres, fonul emoțional este la maxim și mulți caută să-și expună să-și exteriorizeze sentimentele prin a mânca compulsiv. Dar aceasta nefiind o ieșire din situație, fiindcă mâncarea compulsivă nu ne satisface cerințele noastre psihoemoționale și noi iarăși rămânem în capcana aceasta a poftelor noastre și iarăși abuzul de mâncare ne duce să ne simțim rău atât și psihologic. Ce aș sfătui eu pentru aceste persoane? Eu aș sfătui să-și facă un plan de alimentație pentru o săptămână întreagă, pentru fiecare zi și o listă de cumpărături adecvată acestui regim de alimentație. Fiindcă stau acasă și mișcarea este mai puțină, putem omite o gustare sau două, în dependență de totuși câtă mișcare se face, dar trei mese principale este obligator să fie. Și ce este gustări recomanzi astfel încât să nu îngrașe și să fie și sănătoase pentru organism? Gustări obligatorii ar trebui să fie iaurtul, chefirul, bifidocul, tot ce conține prebiotice, fiindcă acestea și participă în majorarea imunității. Alte gustări ar fi produsele integrale, cum ar fi biscuiți integrali sau covrigi integrali, deoarece ei conțin carbohidrați mai îndelungați, ceea ce face ca aportul de energie la creier să fie de lungă durată și atunci creierul nostru este mai satisfăcut că primește încetășor hrana aceasta și nu brusc o foame care este iarăși incomodă și stresantă. Și aceasta la gustări, desigur și fructe și chiar și o salată și smoothie, dar să nu facem exces cu fructele, fiindcă fructoza este una din cele mai periculoase
zăharuri, să zicem că dacă le consumăm în cantități mari, mai mult de 150-200 de grame, în dependență de vârstă, în dependență de sex și în dependență, mă rog, copil, matur și așa mai departe, ele, această fructoză, foarte bine se așează pe corpul nostru. De ce este foarte bine fructele să fie în cantități, rezonabile? Și ce este încă important în această perioadă? Din considerentele că se face foarte puțină mișcare, deseori apare, nu deseori, la majoritatea, cât femeilor, bărbaților, apare retenția de apă. De aceea se recomandă ca în această perioadă să se mănânce cu mai puțină sare, mai puțin acru și totuși să se facă niște mișcări acasă. Și ce tipuri de mișcări am putea face, mai ales celor care obișnuiți cu sportul, se poate de făcut sport 10 minute dimineața, chiar împreună cu copilașii, niște exerciții fizice simple care le-am învățat la educația fizică, apoi după amiază iarăși și seara înainte de somn, care este yoga înainte de somn, care le putem găsi pe rețele de socializare, care într-adevăr va face ca organismul să se relaxeze și să avem un somn mai ușor, mai ales atât cât pentru copii, atât pentru maturi, fiind, știți, în combinația aceasta când și avem lecții online și cei care lucrează la distanță și care au mai mulți copii și, într-adevăr, este foarte, foarte stresantă perioada aceasta. Așa. Dacă ne este poftă de ceva dulce, cu ce înlocuim? Cu ce înlocuim? Eu aș zice că nu este bine să evităm deloc dulcele, să scoatem din meniul nostru, fiindcă atât pentru maturi cât și pentru copii, acesta este hrana principală pentru creier. Deci vom folosi acest dulce, această ciocolată neagră de 70% sau biscuiți integrali pregătiți acasă sau vânduți în comerț, dar trebuie să ne uităm la etichetă foarte bine și sigur dimineața la micul dejun cu o cafea sau la prima gustare cu un ceai, ar fi foarte bine să luăm acest dulce când avem pofte. Pentru copilași nu este nevoie să eliminăm dulcele, mai ales că ei se dezvoltă, au necesități mult mai mari de carbohidrați, de aceea ar fi bine să avem aceste dulciuri, dar foarte bine să fie ascunse, că ei să nu aibă acces să mănânce 10 odată, dar câte 2-3 ciocolate pe zi se poate de dat. Ce este foarte, foarte așa principal este că avem și copii care suferă de obezitate și în această perioadă este o perioadă critică pentru ei, fiindcă ei au posibilitatea de a ronțăi non-stop. Deci rugăm în această perioadă părinții să nu cumpere diferite crochete, biscuiți, ciocolate, bomboane, care să fie prin dulapurile bucătăriei sau nu știu ce. Faceți acest regim alimentar planificat în care să aveți doar strictul necesar și pe masă lăsați legumele, fructele, care chiar dacă copiii voștri nu vor să le mănânce, din lipsa bomboanelor, ciocolatelor. Alternative. Da. Irina, mulțumim tare mult pentru aceste sfaturi. Importante, îți doresc seară liniștită și numai bine. Mersi, cu drag. Dragilor, vă mulțumim că ați fost alături de noi în această seară. Să aveți pace în suflet. Seară liniștită și noi ne revedem mâine de la 16:45. Seară bună!